Filmul documentar cred că e ceva foarte aproape de mine, adică mie e mai ușor să povestesc într-un film documentar decât în ficțiune. Filmul documentar, general vorbind, cred că acum este din ce în ce mai urmărit. Are o acoperire din ce în ce mai largă și lucrul ăsta e foarte important pentru că e de asemenea o unealtă de a arăta lumea în care trăim și de a lupta pentru anumite cauze în care credem. Asta, cumva, pe partea socială, chiar, nu știu, o latură politică sau pe povești de mediu. Dar e și foarte important cum povestești. Eu nu cred foarte tare în delimitarea asta, aici e numai documentar, aici e numai ficțiune. Cred că filmul adică cred că documentarul poate fi un film. Cred că nu există granițe atât de clar delimitate. Și, de exemplu, în documentarul ăsta pe care l-am făcut, Doar o răsuflare, am avut multe secvențe în care am, cum se zice în engleză, I staged, adică am regizat într-o anumită măsură. Spun chestia asta ca o paranteză pentru că chiar nu cred în musca pe perete. Nu cred că documentarul este numai așa observațional și nu schimbă realitatea foarte mult. Doar prezența regizorului, după aceea prezența camerei de filmat, deja schimbă realitatea foarte mult. De aceea nu cred în granițe și pot vorbi în continuare de documentar, dar la mine în minte va fi tot timpul ideea de film. Sunt foarte interesată de problemele de mediu. Chiar cred că trebuie să luptăm împotriva poluării, împotriva corupției provocată de poluare, împotriva ignoranței noastre. Și în 2009 am făcut 3 documentare de scurt metraj pe probleme de mediu. Una era dispariția spațiilor verzi din București, alt subiect era tăierile de păduri de la noi și vreau să povestesc despre poluarea din Copșa Mică. Am ajuns acolo exact când fabrica s-a închis. Și am vrut să spun povestea zonei prin oamenii care au lucrat foarte mult în fabrică. Am întâlnit 30 de familii aproximativ și când i-am întâlnit pe ei, pe familia Sicre, am zis ei sunt cei cu care voi vrea să stau mai departe. Am făcut filmulețele respective, care erau pur pe probleme de mediu, le-am predat și asta a fost. Cu ei am vrut să rămân mai mult. În primul rând, pentru că am întâlnit foarte multe, adică motivul principal a fost pentru că am întâlnit foarte multe contradicții în familie și în personajul principal. Cu toții avem contradicții în noi, chiar dacă noi zicem noi avem principii foarte sănătoase și urmăm doar stilul ăsta, de fapt ne contrazicem și avem un grad mai mare sau mai mic de ipocrizie în noi. Vorbesc de noi în general. Dobrin Sicrea mi s-a părut un om care e foarte responsabil, care își iubește foarte mult familia și se gândește, evident, foarte responsabil ce le pune pe masă în ziua următoare, 3 copii și o soție. Și atunci el își dorea foarte tare ca fabrica să se redeschidă, chiar dacă fabrica asta polua foarte mult. Mi-a luat ceva timp să înțeleg nivelul ăsta, dar acum îl înțeleg foarte bine și bănuiesc că și eu, nu știu, poate că aș face ceva asemănător, poate că aș face aceeași alegere.
Asta pe de o parte. Pe de altă parte, el chiar spera și credea că se va întâmpla la un moment dat un miracol dacă credința lui și a soției lui e îndeajuns de puternică ca fetița cea mică să poată să umble. Toate contradicțiile astea și dilemele astea morale, mie mi s-au părut îndeajuns de puternice ca să stau să-i urmăresc pe o perioadă mai lungă. Păstram și păstrăm legătura în continuare, vorbeam la telefon, eu i-am rugat foarte tare dacă se întâmplă ceva, orice, să mă sune, dar în același timp îi sunam eu foarte des și per total, cam în fiecare an veneam cam de 2-3 ori să filmez pe an. Prima dată veneam doar eu și după aceea venea și directorul de imagine. Am văzut filmul, l-am văzut împreună, la masa aceea în bucătărie, toți. Au fost așa ca o gașcă care se văd pe ei și își dădeau coate, ziceau, wow, uite cum arătai tu în 2009, uite cum arătai tu în 2014. Pe de o parte, s-au bucurat că s-au văzut filmați pentru o perioadă atât de lungă și că au primit atenția asta. Pe de altă parte, Dobrin mi-a spus la final, destul de emoționat, wow, nu credeam că sunt atât de dur cu Angelo, și, nu numai cu Angelo, dar a zis și de Angelo. Da, adică timp de 7 ani n-am făcut doar filmul ăsta. Între timp, da, am lucrat și la altele, iar acum am filmat destul de mult, suntem în postproducție cu un documentariu, o coproducție România-Austria-Germania pe tema tăierilor ilegale de păduri, a comerțului cu lemn. Cum ziceam, sunt preocupată de problemele de mediu și în sfârșit de 2011-2012 am început să dezvolt documentarul ăsta și de atunci am găsit acești coproducători, am filmat foarte mult și avem un personaj principal care e din altă țară, care vine în România și cu care am filmat foarte mult și da, aș fi vrut să-l termin mai repede, documentarul ăsta, dar anul viitor va fi gata. La Astra vin din 2007, am făcut doar o pauză de 2 ani, ultimii 2 ani. Mă bucur de fiecare dată foarte tare când vin aici. Mi se pare un loc foarte viu pentru filmul documentar. Selecția e foarte bună și ce e foarte fain e că, având această pauză de 2 ani, acum când am revenit, mi se pare că a crescut foarte frumos, e organizat foarte bine și așa e, adică lipsind 2 ani văd o diferență foarte mare, chiar foarte mare. Mult mai multă lume, mult mai multe filme în diferite selecții. Da, e un loc efervescent.